Restauratorul face parte din acea categorie de artiști, de artizani, prea puțin cunoscută de publicul larg. De aceea ne-am propus să vă aducem în prim plan partea nevăzută a operelor pe care le admirați în marile muzee ale țării sau ale lumii. Să faci restaurare de artă este o vocație și puțini sunt aceia care se încumetă să rămână devotați acestei profesii. Pasiunea de restaurator se pare că am moștenit-o de la tatăl meu, Mircea Făgărășanu, cel care mi-a insuflat vrând nevrând următorii pași în viață. El a lucrat pe tezaurul țării, eu lucrez tot pe tezaurul țării. Respectiv, în marea majoritate a obiectelor de cult au trecut prin mâinile noastre. Este imperios necesar să subliniez faptul că meseria de restaurator este o meserie multidisciplinară, care aduce la un loc mai multe discipline și meserii. Toate au la bază, cu siguranță, necesitatea de a avea cunoștințe de fizică, chimie, fără de care noi nu ne putem desfășura activitatea. Tatăl lui Florin Făgărășanu a fost modelul său. De la dumnealui a învățat că restauratorii sunt doctorii de obiecte. În copilărie l-am văzut pe tatăl meu lucrând și făcând niște lucruri care nu le văzusem niciodată la nimeni. Pe de o parte, pe de altă parte, am văzut cum anume a dat viață unor obiecte care păreau moarte. Și de acolo a venit și vorba că noi, de fapt, suntem doctori de obiecte de artă. Ceea ce e cu totul mai puțin spus. Toată lumea vorbește de doctor de copii, doctor de bătrân, doctor de oameni, doctor de animale, dar doctor de obiecte de artă există. Este o meserie mai puțin cunoscută, mai puțin ies restauratori în față ca să vorbească și să spună prin ce trec, cum trec, care este păsul, care este nevoia. Aici avem un exemplu de obiect în lucru. Este vorba despre o cruce de masă de procesiune de secolul XVIII, care face parte din colecția Muzeului de Artă a secției de artă medievală, respectiv. Obiectul se desface în părți componente. Partea de lemn va fi dată colegilor de la restaurare lemn pentru a fi izolată, tratată, iar noi, eu în speță, voi continua tratamentul de curățire cu diverse metode. O metodologie de curățire ar însemna curățire cu aparat cu abur sub presiune pentru îndepărtarea depozitelor de murdărie, un tratament de imersie în soluție de Complexon 3, după care clătire, îndepărtarea umidității, eventual băgată în incintă de vacuum, după care se face o izolare cu un lac de protecție prin pulverizare, iar la reîntoarcerea crucii de lemn se face remontarea finală a obiectului și, evident, din momentul acela, obiectul este izolat și de exterior din cauza lacului de protecție. La acest obiect, respectiv la această cruce, la sistemul de îmbinare, nu putea fi văzut cu ochiul liber acest defect, fiind chiar la îmbinarea a două ornamente, iar sistemul de prindere este fisurat, ceea ce înseamnă că trebuie rezolvată această problemă.
Un adevărat restaurator de artă este pregătit în mai multe domenii. Fără o școală serioasă de restaurare, riscăm ca generațiile viitoare să fie private de multe opere de artă originale. Ai nevoie de mai multe cunoștințe. Mai ales cei de la metal au mari probleme pentru că au obiecte cu materiale compuse. Ai lemn, ai pietre semiprețioase, ai metale de mai multe feluri, material feros, neferos, aliaje de argint, cu aur, și trebuie să înțelegi foarte bine tehnologia cum au fost produse. Ca să înțelegi lucrurile acestea, trebuie să faci școli. Ca toate aceste lucruri, la un moment dat, se regăsească. Cum făceam comparația mai devreme cu doctorii. Doctorii au nevoie să vadă fișa anamnezei ca să înțeleagă de ce suferă pacientul. Noi nu avem pacienți care vorbesc în vorbe. Și atunci, cel mai simplu și mai simplu este să cauți cum și când și cu ce a fost făcut obiectul ca să înțelegi de ce s-a îmbolnăvit obiectul. Și după ce ai înțeles de ce s-a îmbolnăvit obiectul și a ajuns la tine ca restaurator, ca să știi cum să-l tratezi și cu ce să-l tratezi ca să poată fi menținut în starea bună când va pleca din laborator, ca cei din viitor să poată să aibă acces la informația culturală pentru încă câteva sute de generații. Practic, nu există niciun obiect la fel cu celălalt. Din cauza că ei sunt pacienți unici. Ați văzut și într-un spital, bărbați, bărbați, femei, femei, nicio problemă, are o mână ruptă, îi punem un gips. Nu e adevărat. Se întâmplă întotdeauna altceva. Așa este și cu obiectul. Îl desfaci, seamănă la exterior. Îl desfaci, probleme la interior sunt cu totul și cu totul altele. Și tratamentul de stopare a coroziunii, să spunem, este și cu totul și cu totul altfel. Restaurarea operelor de artă este o muncă de echipă. Aldo Chivulescu este un alt nume de referință în restaurare la Muzeul Național de Artă. Domnia sa a fost, la fel ca Florin Făgărășanu, determinat de tatăl său să devină restaurator. Activitatea de restaurator am preluat-o de la tatăl meu. În anul 1980 am început pregătirea pentru a deveni restaurator și am învățat foarte multe lucruri, cum s-ar spune, din familie. Înclinația spre frumos, spre valoare și calitate au fost de multă vreme prezente în mentalitatea familiei noastre. Primele lucrări pe care le-am făcut au fost din domeniul obiectelor arheologice. Am învățat multe lucruri acolo, în pământ, sub pământ, să găsesc multe comori, multe lucruri surprinzătoare, multe materiale inedite, obiecte neașteptate chiar câteodată. Sunt și arme, și monede, și statuete, și tot felul de obiecte de podoabă. Evident și la celelalte tehnici, nu numai la metale, se găsesc obiecte valoroase. Dar în domeniul în care activez eu sunt multe lucruri interesante și foarte variate. Asta vreau să subliniez încă de la început. Activitatea de restaurare este foarte, foarte variată, cel puțin ca restaurator de metale. M-am confruntat de-a lungul carierei cu foarte multe situații și cu obiecte foarte diferite. Tatăl meu a fost un restaurator apreciat, care a făcut câteva lucrări care stau și acum în Muzeul de Istorie. Sunt lucrări de referință și el mi-a revelat cumva această latură
plăcută și captivantă a restaurării. Faptul că poți din câteva fragmente disparate să alcătuiești un obiect care după aceea să aibă o însemnătate foarte mare din punct de vedere istoric, din punct de vedere al tradițiilor și al evenimentelor care s-au decurs și s-au desfășurat pe teritoriul patriei noastre, e o vedere peste timp. Aici avem deja un obiect restaurat care provine tot de la secția de artă medievală, de fapt din tezaur, și este din argint aurit cu pietre semiprețioase și prețioase. Este o cruce de masă. Este foarte delicat lucrată. Cele mai mari probleme pe care le au obiectele de metal, și nu numai de metal, sunt problemele de cum au fost ținute, deci conservarea, starea de conservare. Dacă s-a intervenit, este și mai grav, că au existat încercări în decursul timpului de a face așa zise restaurări cu tot felul de materiale care nu aveau nicio legătură cu restaurarea, care au făcut mai mult rău decât bine obiectului. Dar cel mai important este cum anume se manipulează obiectul, unde se păstrează, cum se păstrează și cel mai important, umiditate. După restaurare, obiectele trebuie conservate. În acest sens, sunt păstrate în cutii, rafturi și depozite speciale. Dacă restauratorul este medicul, conservatorul este asistentul, ne spune domnul Florin Făgărășanu. Studiul pentru un obiect poate dura și ani de zile. Am avut obiecte de la artă orientală care sunt foarte, foarte complexe. Din păcate, acum o să ating o latură care este mai puțin vorbită, ca să spunem așa, spusă, nu mai avem specialiști. Nu mai avem fizicieni, nu mai avem chimiști, așa cum nu mai avem nici restauratori, cred că asta este ultima generație. Acum ne aflăm în cea de-a doua încăpere a laboratorului de restaurare metal. Este vorba de încăperea în care se face montarea, demontarea, montarea, demontarea. Sunt pașii primi ai restaurării obiectului. De ce? Pentru că marea majoritate a obiectelor se demontează. În acest moment am în lucru încă obiecte de la secția de artă medievală, dar ca o prioritate trebuie să lucrez și pentru cei de la secția de artă orientală care doresc să facă redeschiderea galeriei în cursul acestui an. Aceste piese sunt din secolul XVIII-XIX, ele nu au fost cercetate încă și de-abia după restaurare vor fi analizate și studiate de către specialiștii muzeografi. Deci informațiile mele sunt aproximative. Ce pot să vă spun este că obiectele sunt construite din cupru și alamă, deci un aliaj al cuprului, și conțin fragmente. De fapt, sunt alcătuite din mai multe fragmente care sunt ornamentate prin niște frize aurite. Aceste obiecte, după ce vor fi restaurate, vor intra în compunerea expoziției de bază a secției de artă orientală, planificată a se deschide în toamna acestui an.